O astfel de mașină Zinger cu siguranță ați văzut-o în casa bunicii și dacă până acum nu ați avut ocazia să vă așezați la ea, o puteți face acum într-o cafenea din Sibiu și nu pentru a lucra la mașina de cusut, ci pentru a vă servi cafeaua. Proprietarul cafenelei a ales acest decor pentru că dorea să aducă un plus de originalitate locației. Într-o duminică dimineața, când am ajuns în târg, am văzut o mașină de cusut, cu masă cu suport și mi-a venit ideea. Am zis, cred că asta ar putea fi cea mai originală masă pe care puteți să o avem la noi în locație. După cum vedeți, au avut un efect minunat. Clienții foarte impresionați, au primit cu mare bucurie aceste mese care nu cred că mai au nevoie de niciun decor. Mai trăinice aceste mese? Cu siguranță, dacă au rezistat până acum, de acum încolo o să reziste și mai mult. Mi se pare că vine cu ceva în plus și prin design, prin felul în care sunt amenajate camerele și apreciez foarte mult sârguința cu care și-a colecționat toate aceste lucruri de valoare și vechi. O idee frumoasă, nouă, n-am mai întâlnit. Am venit prima dată în cafenea, îmi place, e frumos. În camera transformată în atelier tehnic, clienții găsesc un decor inedit. Am ales partea cu vederile pentru că mi s-a părut foarte originală, care poate să trezească anumite amintiri. Vederi vechi, nu sunt ale dumneavoastră, nu sunt din colecția dumneavoastră. Nu sunt ale mele personal pentru că ar fi trebuit să scriu foarte multe vederi și să colind foarte multe țări ca să pot să trimit atâtea vederi. În schimb, în partea aceasta am ales o revistă din 1906, grafică, alb-negru, care arată senzațional. Asta am primit-o cadou de la prietenul meu, designer, care la fel partea asta o ales-o el toată să o facă în felul ăsta. Acum că decorul este finalizat, patronul cafenelei vrea să organizeze evenimente culturale pentru clienții săi.